Am găsit la un nou episod din Minecraft pe insulă, alături de Răzvi. Stai să vi-l arăt. Din nou. Filmăm același episod în acea zi. Da, pentru că el nu se mai poate că să aibă teme. Răzvi, ai uitat să aprind difficulty-ul din nou. Am prins. Da, bine. L-a prins a stins difficulty-ul ca să ne putem regenera, pentru că eram rupți. Și am mai făcut aici off-camera o cameruță. Am uitat să vă spun. Și în episodul de asta vom termina casa. Și vom merge și la minat. Da, dacă vom ajunge. Eu opresc puțin dificult, eu vreau să fac puțin ferma de mâncare. Că murim de foame. Eu nu chiar mor. Eu merg bine pentru că nu mă... Adică s-a făcut dimineața. Da? Bine. În camera asta nu vom face prea multe, doar vom ține chesturile și jurnalele și crafting table-urile. Da. Ce greu să stai de furnalul. Ai observat că ăsta de piatră. Furnaci. Pac, un furnal. Da. Război, spune și tu ceva, măi. Eu stare concentrat asupra siduri. Eu stare concentrat acasă, la cameră. Și nu mai zicem niciunul nimic. Să ne auzim, sper să ne auzim destul de tare, că ne-am uitat la videoclipul celălalt. Bun. Răzvie, să vii după aia acasă să-mi spui dacă e prea mare camera. Fă-mă acasă. Acasă a fost tu acasă. Ai văzut câte piatră avem. Deci o să mergem la minat. Opticătoaie la găini. Epic. Epic, o să avem și o oaie. Poate vom filma și Roblox. Da. Băi, ar trebui să găsim... N-am făcut seria de Roblox de mult. N-am făcut. Un episod am făcut de Roblox. O să filmez eu singur un tycoon. Sau o să filmeze cu mine ceva epic mini-game. Da, poate. Nu dăm ăsta spoilere. Zicem doar poate. Nu ne... Să ne jurați toți că... Da. Ai spus că filmezi Roblox. Ai spus că filmezi Roblox. Și nu ai filmat. N-a filmat. Și nu reajung la suma de 70 abonați. Yay! Da, am făcut eu rost de abonați. Și o să fac un episod special, înseamnă. Eu n-am văzut, sincer, că am 17 abonați. Mi se pare că ai 17. Am fost ocupat cu ceva surpriză. Și nu vă spun pentru că e surpriză. Răzui deja știe. Da. Numai că el nu o să spună. Pentru că e secret. Da, e secret de stat. Deci dacă spune la cineva, îl mănânc. Efectiv îl mănânc. Ok. Da. Revin imediat pentru că am o problemă. Am revenit. Ca de obicei. Da, ia din chest, bă. Nu te ia din chest. Eu sunt ocupat aici. Uite, Răzi, câte furnale Deci avem un stack. Știu. Uite. Avem multă piatră. Deci eu când vreau să iau ceva din chest, așa mai mișc telefonul. Mi-a spus să Răzvi să nu mai fac asta, dar nu pot să nu mai fac. Ai înțeles, Răzvi? Da. E bună idee de facecam să ne spuneți. Da, să ne spuneți în comentarii dacă mai vreți facecam în primul rând. Răzvi, ce faci? Fermă de mâncare. Nu te plictisești. Nope. Nu. E fermă de mâncare. Avem cu ce să ne hrănim. Știi că mai trebuie să luăm lemn. Da. Ia, tu vezi că avem secundă în chest. Da. Uite-te ce fac. Umplu toată camera. Aici. Prinde furnale. Uite, Răzvi. Prinde furnale. Și vrei și celălalt cod la fel. Nu, celălalt cod se vine plin de chesturi. Nu, mă referim prinde crafting table. Scuze. 1, 2, 3. Și mai avem bețe. Incredibil! Avem doar un băț. Eu și să dau unul jocului a meu mai încet. Pentru că cred că sunt de ciudat emoțional. Ai. Gata. O bucată de lemn. Am făcut aici o fermă, mă, să sie. Mă, să ai grijă că o să vezi că o să fie niște găuri. Pe pământ. Ce, mă? Care o să vină cu apă. Ce mai Răzvi? Știi cum ai fi putut să faci ferma? Să fie deja cu apă. Pe lângă apă am făcut-o. Eu altcumva aș fi zis. Să duci dâra de dărt, pună cam în apă, știi, pună cam în cor în ocean
Și apoi să vină, știi, acolo pătrățică și să vină acolo fermă. Apoi am zis cu vaca. Vezi că sunt niște găuri. Unde e apa? Bă, cum eu nu o să vin pe aici. Hi, hi, hi. La mâncărică, bă. E, tu aduci acasă. Sunt ducălos. Vom merge episodul viitor la minat, pentru că am filmat de 5 minute deja. Deci se miră, bă, dar cum sunt atât de lungi episoadele? Și când filmăm atât de rapid și când te uiți la ele, deci că nu mai se termină. Așa era, Răzvoi? Stai? Da. Da. Am fi vrut să filmăm mai mult de 15 minute, dar e o chestie. Da, o setare. Bine. O e crizată. Să facem rost de mâncare, eu mâncam mapchită în fiecare zi. Da, noi suntem niște animale, mâncăm numai pită. Chestia e că normal animale nu mănâncă toată pâine și bă, vezi că faci cam multe. Da, știu. Revin imediat din nou. Am revenit. Am făcut prea multe crafting table. Da. Hai bă, nu mai avem chestii de... Azi nu mai avem problemă cu crafting table-uri. Da, chiar deloc nu o să mai avem în viața noastră. Sincer. Și cred că... Mergem puțin la mine să nu se plictisească lumea că tu stăm atât acasă. Nu. Zicem, episodul 2. Minune. 2 de diamante. Da, și n-am dat de nimic. O să vedeți, poate, o să faci de aia cu Nu, fază știi, o să de faci- diamant. Când de diamant, facem un filmuleț și zicem, am dat de diamante, am dat de diamante. Stop, intro și video. Da. Ar zi mișto. Auziți, o să mergem în episodul viitor. Nu o să minăm, nu o să nimic, o să facem bărci și o să plecăm. E adevărat, Răzvoi? Nu. Trebuie să supraviețuim pe insulă. Să mergem pe altă insulă. Nu, bă, trebuie să stăm la pe insula asta. Da, la sfârșit mergem. La finalul episodului, Da. când avem... Cred că cam atât cu acest episod. Știu că e cam scurt de 7 minute, dar na. Da, eu am fost Flori, el a fost Răzvi. Ne vedem data viitoare. Pa, pa. Pa, pa. Hei! Spune pa. Pa!